Salutare toată lumea, numele meu este Marian, iar astăzi să ne jucăm Samp. Tot o să mergem să furăm mașini. Hai să mergem. Hai să fac o mică chestie. Și nu știu ce e limba aceasta. I love my kids more than anything. Haideți. Dum, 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 dum. Uite un pui pe bicicletă. I can't get this flour out. What's wrong now? Do you worry that... Let me ask you something. Hai să furăm mașini. Știu că era o mașină pe aici. Tot înainte să vedem dacă e. Dacă nu e, mă duc în alt loc unde știu că e mașină. Lag. Haide să mergem. Hop, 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 uitați. Este. Da, aia nu-i de civil, aia nu-i de civil. Cred că e. O să mergem. Horses slash nu. Pentru întrebările de server. Opriți motorul de la Landstarker. Sau nu de Stunker. Slash work. 5 minute, băi! Ufă. Băi, eu nu vreau că îmi strigă filmarea, muzica. Așa. Haide. Cred că am să rezolva bug-ul ăla, că nu merge TSFM-ul, că îmi bag ceva în el de joc. Că eu nu vreau să rezolve. Că-mi strică filmarea. Și dacă dau turn off, mie să nu înceapă altceva. Că dați în episodul 4 mi-a stricat filmarea. Muzica. N-am știut că e muzică și era dat sound-ul la jos și radioul era dat la blană. Da, și cum am zis în episodul trecut, ar trebui să mergem să vedem cât e blista compact. Un prieten mi-a spus că un player mi-a spus că e 83 de mii de dolari. Ori mi-a spus că e 73 de mii. Nu știu, vedem. Sigur o să mă duc cu mașina. Sau poate filmez 2. Oricum am mai filmat un videoclip astăzi și uploadează în acest timp. Cât filmez eu sample, 10 minute, 10 minute și ceva, se uploadează clipul ca să fac 2. Sărim pe acolo. Cu mine, mașinile alea acolo, la stat chiar. O mașină săracă. Că nici în fel nu s-o sare. Îmi place cum face chestia. Mată, fac cum aplicați. Exact aici. Plus work. 3 minute, bă! A trecut 10 minute de mult când am furat ultima mașină. Mamă, și asta e mișto. Dar nu știu cât prinde. Dacă prinde mai mult, face drifturi ca lumea. Cât prinde? E mult. Exact mașina așa e. Ia dacă cum se vede, cât prinde asta. Ia cum se numește. 2 Empero. Emperor. Ia. Mergem să vedem cât prinde. Mergeți cum fac patru pe neplăcea. Că m-am ars. Se intră, fetele. Sus pe bar, sus pe bar. Poate mi-au copyright. 152, 153, 153. Prinde. 153. Nici nu iau asta. Face drifturi în fața. Dar oare drifturile contează de roți? Mă întampa. Tornado. Clasa 4. Cumpăr mașină TCK. Păi, cine trebuie să-ți mașină cu 10K?
Work, mai repede. Oh, 2 minute, îmi furăște mașina. Îmi explodează asta, mașina, intră mine. Ce v-am spus, bă, proști, nu? Și nu suport pe ăștia, bă, n-ai văzut așa ceva. Ce să colești și intre exact în tine. N-ai văzut, bă, ce oameni nabi. Proști, n-ai. Uite. Că mine și piciorul măta. Prostul dracu. Nu se dau eu bani. Da, bani, frate, bani îți dau. Să știi pe internet. Nu pot. Dar da. N-am. Stai că intră asta. Și jur pe toți. Când la tine găsesc tot ce vreau, inimioara mea sărmană. Adică aparți, mai. Acum de unde era luat mașina? Parcă acolo. Hai că era aici. Work. Ce nu suport, bă, pe ăștia camioanele lor. Oricum îți stai mult. Îți faci și îți dă 400. Mai bine îți iei jobul acesta. Și decât că trebuie să aștepți 10 minute să faci. Why do trees talk? Why are... Deci fură o mașină, de unde se mașină ce pe nu am nici mașina mea. Și acum dacă îmi dau Q și intru din nou, și azi-mă că sunt un pic greșit, dacă dau Q și intru din nou, o să aștept 10 minute iarăși. Cine suport, bă, pe ăștia cu camioanele? Oare toți ori fi așa, dar nu sunt toți. Hai că pot să o păride, eu vă prieten aia. Contract, and the secrets of the universe will be open to you. The Epsilon program. This time, God, it's personal. Trebuie să duc, mă, că nu m-am văzut. Trebuie să duc. Da, e bine că știe, sunt aproape. Și nu-i spun cât am filmat să mă uit. Cât mai avem de filmat. Mai avem de filmat 2 minute. Eu fac videoclipul de 10 minute. O să mergem, o să vedem repede. Vedem. Mă mic. Haide, să mergem. Perenial? Am avut și perenial. Da, mașina mele a fost perenial, Fagio. Cu Fagio am mers foarte mult. Vreau să mergeam. Fagio am mers mereu. Mai ales când mi-a dat la sete, mai cu Fagio mergeam. Și chiar dacă aveam level 2 sau 3, nu știu, mă perenial, simțesem așa trist. Că prinde Fagio. Prinde și el 100. Prinde dacă apeși în continuu pe săgeata de sus, prinde. Da, în RG-ul, dacă apeși pe săgeata de sus, în continuu prinde 200, aproape că infernul să dă. Poate să încheiem acest declip în zbor. Nu știu, sau cu parașuta. Până la $107, că o să-l încheiem în zbor. Și mi-au un skin că nu-mi place. Și dacă, după cum vedeți, mi-a schimbat skin-ul. Am mai jucat eu puțin. Netflix stats. Câte ore? Respect 2 din 30. Așa. You want wet, then get lustrous. Man, I see this cat all the time. Man, his hair be fly. So I had to grab him. I said, look here, homie. How you get your hair all greasy and fly and shit like that? He told me about lustrous.
I said, well, look here, man, can I borrow some? You see how mine done turned all red and fell out in the back? He gonna look me dead in my eye. It was like, look here, brother, you got to get your own. Lustrious gives you the juice. Só depois que eu esse episódio, não está dando like, Wet. subscribe, e eu Lustrious. Pá! Você dá skate para chutar? Só se eu não dá skate. Boa.